Morning. Bună dimineața! Let's begin our worship for this morning. Să începem serviciul nostru de închinare în dimineața aceasta. Let's go. Let's stand. Să ne ridicăm pentru un moment de rugăciune. We will make a silent prayer here. So let's praise our God, singing the hymn number 573. Proslăvim numele lui Dumnezeu cu cântarea 573. 573. Let's read in Hebrew chapter 15 verse 13.
Vrem să citim în Evrei, capitolul 15, cu versetul 13. Chapter 13, verse 15. By Capitolul him, 13, versetul therefore, 15. let us offer the sacrifice of praise to God continually. That is the fruit of our lips, giving thanks to his name. Amen. O secundă. 13 cu 15 din Cartea Evreilor, care zice: prin el să aducem totdeauna lui Dumnezeu o jertfă de laudă, adică rodul buzelor care mărturisesc numele lui. Let's kneel down and pray. Ne plecăm în rugăciune. Tatăl nostru care ești în ceruri, în numele Domnului Hristos ne-am plecat inimile în fața Ta să-ți mulțumim pentru onoarea care ne-o faci, să putem cânta pentru slava Ta. Mulțumim, Părinte, că ne-ai strâns aici, mulțumim pentru cuvânt, mulțumim pentru muzică, mulțumim pentru prietenie și mulțumim pentru făgăduința că ești în mijlocul nostru. Ajută-ne să onorăm această prezență a Ta, binecuvintează pe sora Barbara în prezentarea cuvântului în această parte a zilei și în toate activitățile acestei zile, în bucuria noastră, ajută-ne, Doamne, să Te onorăm și să fii bucuros de noi, copiii Tăi, pe acest pământ. Să ne ajuți, Doamne, ca astfel să ne pregătim, să fim cu Tine în prezența Ta și acolo în Cerul Sfânt. Îți mulțumim fără merite prin Domnul Iisus, rugându-te să ne ierți de tot ce ți-am greșit și să rămâi cu noi, acum și în veci. Amin. You can be seated. Să ne așezăm. We will have now the class of History of Music. Avem acum partea noastră cu o ora de istorie a muzicii din punct de vedere creștin. Maybe many of you that study this theme already in normal school. Poate că o parte dintre voi ați făcut aceste studii la școală, istoria muzicii. May think, oh, it's a different approach. Și vă veți gândi, dar parcă aici altfel învățăm despre istorie. But it really is. Da, chiar este diferit. Because Sister Barbara will see this subject Sora Barbara tratează acest subiect through a biblical view, perspective. dintr-un punct de vedere creștin. Okay? Biblic. With Sister Barbara, the word. Cuvântul cu sora Barbara. I'll go on this side. We may go a bit on the side so that they may see the. Oh, okay. Reclamaron ayer porque parece que. As we mentioned yesterday, our class is about music history for Christians. Așa cum vorbeam și ieri, istoria muzicii o privim noi din punct de vedere creștin. And it's going to be a little bit different because this is our best history book. Va fi puțin diferit. This is Și aceasta din pricină că această carte este cu adevărat o carte de istorie. This is the only one that tells us how the world was created. Este singura care ne spune cum a fost lumea creată. Because it's told by the only one who was there. Pentru că este compusă, scrisă, să zicem așa, de cel care a făcut toate lucrurile. And he gives us the actual picture. Și el ne poate oferi adevăratul cadru, adevărata poză a lucrurilor. As we mentioned yesterday, Așa cum vorbeam noi ieri, the world is a dark place, lumea este un loc întunecat and we also talked about the fact that we want to get from here to heaven. și am vorbit de asemenea despre faptul că ne dorim să plecăm de pe această lume întunecată acolo unde ne-a chemat. We also talked about how music is just a product of society. Am vorbit de asemenea despre faptul că muzica este de fapt o
un produs al societății. You can see here on this map, Puteți vedea pe această hartă, it's not divided by nationality. nu se împart teritoriile după naționalități. Those colors represent the major religions in each of those places. Acele culori reprezintă religiile majoritare pe respectivele zone geografice. And as we mentioned, the religion affects the culture, Așa cum am spus, religia afectează cultura and then the culture influences what the music is going to be like. și cultura influențează ce culture The culture influences what the music will be like. influențează cultura, felul în care muzica se va fi dezvoltat. As the brother was mentioning here in the morning worship, Așa cum spunea fratele la serviciul divin de dimineață, when his family enjoys Christian hymns and Christian music, când familia sa se bucura de muzică creștină, the neighbors noticed something different. vecinii au descoperit ceva diferit. They realized that this was music from a different place. Ei au realizat că această muzică era ca dintr-un loc diferit provenită. Not necessarily a different place in this world. Nu neapărat un loc diferit de pe acest pământ. It was influenced from a higher place. Era o muzică inspirată sau influențată dintr-un loc mai înalt. We talked a little bit about yesterday about how in the Oriental Far East, Am vorbit puțin ieri despre cum în partea orientală a lumii, în Orientul îndepărtat, there are often questions without answers. se pun atât de multe întrebări și nu se dau răspunsuri. I had this question when I was young, Și eu am avut aceste întrebări când eram tânără, thinking, where are the answers? și gândindu-mă de unde răspunsuri. And I had a friend who was a Christian Am avut un prieten care era creștin explain that Christianity is different from all the other religions. și care mi-a explicat că este creștinismul diferit de orice altă religie. Because in the other religions, people are looking, trying to find God. În alte religii, oamenii caută să-L găsească pe Dumnezeu. But in Jesus, He came down to us. În creștinism, Dumnezeu, Hristos a venit să ne caute pe noi. And we see that even in the human family. Observăm asta chiar și în familia omenească. There's a little baby, Este un copilaș micuț and the parents extend their hand to hold the child's hand. și părinții întind mâna să îl țină pe micuț And they carry the baby in their arms. și îl iau și îl poartă pe brațe, în brațe. And even if a child doesn't have parents, Și chiar dacă nu are copilașul părinți, someone will adopt that child usually and care for it. cineva adoptă copilul și are grijă de el. So we see this nurturing type of God that we worship. Deci observăm noi această trăsătură grijulie a Dumnezeului nostru. If we have a question, He will give us an answer. Dacă avem o întrebare, El ne oferă răspunsuri. Just like when the child has a question, Așa cum când copilul are o întrebare and there's a certain age when children say, why, all și day așa, long. vine o vreme când tot întreabă copilul de ce așa și cum e aia și cum. And there's usually a mother or father or someone to answer why. Și de regulă este acolo o mămică, un tătic sau un cineva care oferă răspunsuri. This is the type of God we worship. Așa este Dumnezeu căruia ne închinăm. In Africa, they have another type of religion. În Africa este un alt fel de religie Where they believe that animals have like a spirit, în care religie cred ei că au animalele așa un ceva ca un duh propriu and it's called an animist religion. și așa se întâmplă că se numește religia lor animistă. And it affects the music.
Și această religie afectează muzica africană. But when we come to Christ, Când venim însă la Hristos, we learn more about the Bible way things are taught. învățăm mai mult despre felul biblic în care lucrurile se întâmplă și sunt ordonate. I'm wondering if we can move these books. This is giving me a shock from the metal against the metal. We were talking yesterday. Every time I touch it, it gives me an electric push. Yeah, I think so. Thank you. Thank you. Still doing it. In Europe, the Protestant Reformation influenced the culture. În Europa, influența protestantismului, reformei protestante, a influențat muzica. And the reason the music Cultura, nu muzica, scuze. turned out in such an outstanding way was because of the increased study of the Bible. Și so the music, the way the music. The music was affected because the people were studying the Bible. Felul în care s-a dezvoltat muzica creștină în Europa a fost în mare măsură datorat felului în care s-a descoperit și studiat Biblia. Not all of the composers, the great composers, professed to be Christians. Nu toți compozitorii din acea epocă au mărturisit a fi fost creștini. But their culture, the entire culture was affected by it. Dar întreaga cultură era afectată de creștinism. We read that in the Dark Ages, Citim că în Evul Mediu întunecat, particularly in the book Great Controversy, în mod deosebit în cartea Marea Luptă, it explains that there was almost no progress se explică așa că n-a fost aproape niciun fel de progres in science or the arts în științe sau arte, because the Bible was closed to the people. pentru că Bibliile erau închise poporului. But when people were opening the scriptures and translating them into their language, Și s-a întâmplat că atunci când Biblia a fost deschisă poporului și națiunile au putut citi Biblia în limbile lor, everyone was benefited. The minds were opening. toți au fost câștigați, au beneficiat și mințile s-au deschis. Now the car is going in reverse. Acum mașina merge în mașarie, merge cu spatele. We see the Protestant Reformation declining. Vedem reforma protestantă în declin. We are told in prophecy that people will have a form of godliness without the power. Ni se spune în profeție că oamenii vor avea, respectiv astăzi, au o formă a evlaviei, dar lipsită de putere. That's why Jesus said, when he comes, there will be so little faith. De aceea spunea Domnul Hristos, când El va veni, va fi atât de puțină credință pe pământ. We saw that yesterday. Am văzut aceasta ieri. How we have to be different from this world. Cum trebuie să fim noi diferiți pe acest pământ? Even the ancient philosophers knew that. We studied this yesterday. Am studiat cum și filozofii antici înțelegeau aceasta. Am studiat ieri acest lucru. If you recall, we looked at these Bible Dacă vă aduceți verses aminte, am studiat aceste versete in our history book, our best history book, în această carte, cea mai bună carte a istoriei, and we saw that music was many times used for good. și am văzut cum muzica era de multe ori folosită spre bine. But out of, let's see, 8 verses here, Din 8 pasaje biblice, five of them were examples when it was not used for good. 5 dintre acestea sunt exemple în care muzica nu a fost folosită spre bine. Is there any new thing under the sun? Oare o fi ceva nou sub soare? So we don't need to be surprised N-ar trebui deci să fim surprinși when music will be used
badly a lot of times in our day. Dacă muzica va fi folosită rău, greșit în timpurile noastre. So we had several scriptural verses, Deci avem aici diverse trimiteri ale Scripturii and we know that after Jesus ascended, și știm că atunci când Domnul Hristos s-a înălțat la cer, the New Testament canon closed, Noul Testament a rămas încheiat and we get into medieval times. și am intrat în epoca medievală. And as mentioned, for centuries there's no record of any art or music or science. Și așa cum am menționat, pentru secole întregi nu există niciun raport despre științe sau despre arte că s-ar fi întâmplat ceva. In the Western world, the people were in darkness. În lumea occidentală, oamenii se găseau în întuneric. In terms of music, there is some music that we have recorded from around 1400. Cu privire la muzică, sunt ceva izvoare istorice care atestă existența muzicii în jurul anilor 1400. Then we have, after about 1600, the Baroque era. În jurul anilor 1600 avem epoca barocă a muzicii. And we will talk more about this again. Vom discuta despre acest lucru din nou. Then we have the classical era. Apoi am avut era clasică. Now, I put 2016 here. Why So- did I do that? Da, ne întoarcem la 1700 și am pus 2016 aici. De ce? Because I just wanted to emphasize people can write in any style of music in any era. Realitatea este că oamenii pot scrie muzică în orice stil muzical, în orice parte a istoriei, nu? Because we're talking about a style. Vorbim despre stiluri muzicale. We're not talking about something that happened many years ago that we can't do in a similar way today. Deci nu vorbim despre un ceva ce s-a întâmplat foarte de mult și pe care noi nu-l mai putem practica sau reproduce astăzi. Jeremiah 6:16 Ieremia 6:16 invites us to go to the old paths. ne învață să ne întoarcem la drumurile cele vechi. In fact, our church believes we should go to the Garden of Eden. De fapt, Biblia ne învață că ar trebui să ne întoarcem la vremile Edenului, When everything was good. atunci când toate erau bune. There was then the Romantic era. Apoi a fost epoca romantică. Now these dates are approximate because different books give a different scholars give different dates approximately. Anii afișați sunt relativi, pentru că diverse cărți oferă cifre, deci ani diferiți. Now, the next era we would call it contemporary era. Următoarea eră o numim cea contemporană, But there's one other Bible verse I'd like to look at, dar este un alt verset biblic asupra căruia aș vrea să ne uităm and that's Isaiah 55:12. și acesta este în Isaia, la capitolul 55, 55 verse 12. cu versetul 12. This is so exciting to imagine. Așa minunat, așa încântător să ni-l imaginăm. The prophecy is that Profeția este: for ye shall go out with joy and be led forth with peace. The mountains and the hills shall break forth before you into singing, and all the trees of the field shall clap their hands. zice, da, veți ieși cu bucurie și veți fi călăuziți în pace. Munții și dealurile vor răsuna de veselie înaintea voastră și toți copacii din câmpie vor bate din palme. This earth does have a happy ending. Acest pământ are un sfârșit fericit. Cuvânt asimilat și în limba noastră, un happy end. Let's look at Revelation 15:3. Apocalips 15. Revelation 15:3, and they sing the song of Moses, the servant of God, and the song of the Lord, saying, great and marvelous are thy works, Lord God Almighty. Just and true are thy ways, thou King of saints.
Ei cântau cântarea lui Moise, robul lui Dumnezeu, și cântarea mielului și ziceau: mari și minunate sunt lucrările tale, Doamne Dumnezeule atotputernice. Drepte și adevărate sunt căile tale, împărate al neamurilor. Now, who sings these songs? Cine cântă această cântare? It mentions those that get the victory over the beast in his image. Se menționează că acei care au ieșit biruitori asupra fiarei și icoanei ei, mulțumesc. So these will be the people that have the seal of God. Aceștia vor fi poporul lui Dumnezeu, pecetluiți cu sigiliul lui Dumnezeu. And this song of deliverance Această cântare a biruinței, a eliberării, is going to be the most glorious music in history. va fi cea mai glorioasă muzică în toată istoria. It's going to be better than anything that was produced Va before. fi mai bună decât orice a fost produs muzical vreodată. But it will be by totally consecrated people. Va fi cântată însă de oameni cu totul consacrați, Because they will have the seal of God. pentru că ei vor avea sigilul lui Dumnezeu pe frunțile lor. And we will talk a little more about that. Vom vorbi ceva mai mult despre acest lucru. In the meantime, În același timp, music is affecting us right now. muzica ne afectează pe noi, chiar acum. It can change our metabolism, our muscular energy, Ea poate să schimbe metabolismul nostru, să afecteze energia musculară, it can raise or lower our blood pressure, poate crește sau poate scădea tensiunea arterială, influence digestion, poate influența digestia and it's believed that it may be able to do these things more than any other stimulants that produce change in our bodies. și se crede că este în stare muzica să facă toate aceste schimbări mai cu succes decât orice alt stimulent care produce asemenea schimbări în trupurile noastre. The whole body is affected by music. Întregul nostru corp este afectat de muzică. The auditory nerves have more connections than any other nerves in your whole body. Nervii noștri auditivi au mai multe legături decât oricare alte grupe de nervi în corp. As mentioned, it affects all these things: digestion, secretion, Așa cum s-a menționat, afectează toate aceste mecanisme sau procese biologice în corpul nostru. circulation, nutrition, respiration, and the neurons in your brain. Digestia, secrețiile interne, circulația, nutriția, respirația, cât și funcționarea neuronală, a neuronilor creierului nostru. So what you hear does affect you. Deci, ce asculți te afectează. So as we look at the ear, and this is the overtone series, those are some of those things that you don't actually hear consciously, but your body does hear them. Deci, aici este o schemă a urechii și a mecanismului auditiv, lucruri pe care le auzim sau pe care corpul nostru le percepe. Let's go back a little bit to history. Și acum să ne întoarcem puțin în istorie. We read about the Hebrew worship in ancient Israel. Citim despre încheierea ebraică în Israel. And we look at, for example, Psalm 33, just as an example. În Psalmi, să vedem, capitolul 33, It mentions verse 2. versetul 2. Praise the Lord with harp, sing unto him with psaltery and an instrument of 10 strings. Lăudați pe Domnul cu harfa, lăudați-l cu lăuta cu 10 corzi. Sing unto him a new song, play skillfully with a loud noise. Cântați o cântare nouă, faceți să răsune corzile și glasurile voastre. Now, who is supposed to do this? Da, cine ar trebui să facă aceste lucruri? It says, rejoice in the Lord, Zice, bucurați-vă în Domnul, O you righteous. voi neprihăniți,
ai Domnului. For praise is comely for the upright. Verse 1, sorry. Versetul 1, neprihăniților, bucurați-vă în Domnul, oamenilor fără prihană, le șade bine cântarea de laudă. Versetul 1. It mentions the stringed instruments. Și vorbește despre instrumentele cu coarde. What type of instrument are they? Ce fel de instrumente sunt acestea? They're melody instruments. They make a melody, as Deci it's sunt usually. instrumente care pot produce melodii. And we see the famous paintings of David. Și Playing his instrument. ne aducem aminte de harfa lui David. We also see the instruments of Egypt here. Și vedem și instrumentele egiptene. They have some string instruments also, some melody instruments. Și ei aveau instrumente cu coarde. They have a few, but right there on the left, they have a percussion too. Deci aveau câteva cu corzi, dar acolo în stânga aveau instrumente de percuție. We find more percussion in the outside of the Hebrew worship. Și vedem mult mai multă percuție în afara evreilor. Let's look at a picture here. I'm not sure you can see. This is a picture of Baal worship. Nu știu dacă se vede, vedeți mai din spate, se vede? Reușiți să vedeți? Nu? Este un desen care reprezintă închinarea la Baal. And we see this is a combination animal and human, so to speak. Deci observăm că este un fel de combinare a unui animal cu o înfățișare omenească. And they were offering a baby to Moloch. Și ofereau ei copiii lui Moloch. This is associated with Baal worship. Și această închinare la Moloch era asociată cu cea la Baal. And you see the people worshiping Observăm în partea de jos oameni închinându-se as they're giving a human sacrifice. În timp ce aduceau sacrificii omenești. And you see right beside the image is the beating of the drum. Și observați că în acest desen, pe dreapta lui, avem tobele și felul în care cântau la ele. Now the heavy drum beat Aceste bătăi ale tobei, aceste, cum se numesc astea oare? Cine mă ajută? Drum beat, cum putem beat spune? of the drum. Yeah. Da. Was associated with this Cum? worship. Da, deci ritmul acesta oferit prin cântarea la tobă era associated In the Hebrew language, în evreiește. one of the main places that was a headquarters for Baal worship Unul din principalele locuri, așa un fel de sediu al închinării la Baal, had the name, the beating of the drum. That was the name of it. are numele Bătaia Tobei. Deci asta se numește orașul unde cel mai tare se închinau la Baal. And it was sort of, scholars have sort of explored why they would beat the drum so loudly. Și anumiți cercetători spuneau, încercau să explice de ce se cânta atât de tare cu tobele. And it's believed that it could be because of the screaming of the children as they went through the fire. Se crede că foloseau atât de intens bitul tobei ca să acopere țipetele copiilor To cover care up, erau sacrificați. to try to cover up their screams so the parents would not have compassion. Deci, în așa fel încât să se acopere țipătul copiilor, iar părinților să nu le fie trezite simțămintele de compasiune către micuții care mureau. Let's jump ahead a little bit to the medieval Facem times. un salt înainte pe vremea medievală. And I think it's number 3 there. Cred că numărul 3 acolo.
We have a Gregorian chant here. Să ascultăm o lucrare gregoriană, deci o lucrare muzicală în stil gregorian. Okay, thank you. Just to get an idea, it's very primitive. Așa, doar ca să vă faceți o idee, destul de primitivă muzica. We have Renaissance also. Avem apoi vremea renașterii, But I'd like to jump a little bit ahead însă aș vrea să facem încă un salt înainte to what we call tonal music. și să explicăm ce înseamnă muzica tonală. Now, this is a system that uses a hierarchy of relationships. Este un sistem care folosește o anumită ierarhie And it conveys stability at times, și oferă stabilitatea timpilor. the most stable chord is basically the key of the piece. Deci coarda cea mai stabilă este de regulă cheia. The most stable chord is the tonic, and then, of course, the root of that is the key. Deci that cel this mai piece is in. stabilă coardă este cea tonică, iar rădăcina acordului tonic este cheia. Now, what does this do for us in our bodies? Bun, ce face acest tip de muzică în trupul nostru? It gives us questions and answers. Ne dă întrebări și ne dă răspunsuri. There's a beginning and there's an end. Este un început și este un sfârșit. I just wanted to show you this. Aș vrea să vă arăt acest lucru. My daughter has to study this for her music major. Fiica mea trebuie să studieze acest micuț manual pentru studiile ei muzicale. And it's 3 semesters worth of material. Un an și jumătate, 3 semestre, material de studiat, Of the science of chord progressions. anume asupra științei progresului în cântarea pe corzi. Așa? Vă ajutați? Dacă nu spun chiar exact, să fim atenți cu toții. Mulțumesc pentru sprijinul pe care o să-l primesc. Why Okay. is that necessary? De ce este nevoie să studiem astfel? Because the music has a direction. Pentru că muzica are o direcție. Tonal music has a direction. Muzica tonală are o direcție. It goes somewhere. Se duce undeva. Do you want to go somewhere? Vrei să ajungi undeva? I do. Eu vreau. We would like to go from here to there. Vrem să ajungem de aici acolo. It's not a vague thing. Nu este așa un ceva în van. It is something that he tells us how to get there. Ni se spune clar cum ajungem acolo. He says, ask and you shall receive. Ni se spune cere și vei primi, Seek and you shall find. caută și vei găsi, Knock, bate and what happens? și ce mai zice? He opens the door. He has Se va deschide. a logical plan. Deci planul lui Dumnezeu e logic. He says, come, let us reason together. Zice, veniți și haideți să argumentăm împreună. La noi zice să ne judecăm împreună. He gave us intelligence. Ne dă inteligență. He wants us to use our minds. El vrea să ne folosim mintea. So, when we look at the Baroque music, Privind noi muzica barocă, we see the master of it, Bach. Da, vedem maestrul epocii baroce, Bach. A lot of times people identify the Baroque era simply by the years that he lived. De multe ori, oamenii identifică epoca barocă
cu anii în care a trăit Bach. Deci ăla e barocul. And let's get a sample here. Hai să vedem un exemplu de muzică barocă. Maybe 8 or 9. 8 sau 9. This will be something Baroque, I think. We're going to listen to a sample here. Da, vom asculta un pasaj a unei cântări baroce. No, not that one. Go back farther. 4, try 4. Yeah, sorry. Getting your ears ready? Okay, this is the music of Bach. Aceasta este muzică de Bach. Turn up a little bit. You see, you can tell where it's going. It's got a sentence. There it ends. Și aici se termină. Deci începe și se termină undeva. Now he's going to develop it. Și acum dezvoltă tema. And they will converse among themselves. Ca și cum povestesc între ei instrumentiștii. How does this music make you feel? Cum te face să te simți muzica asta? Does it make you happy? Te face fericit? It makes you calm and happy at the same time. Și te liniștește în același timp. This is the way Baroque music does. Așa face muzica barocă. She's got my list of songs. That's what I'm trying to get here. So I play the right Deci thing at the right time. am primit acum lista cu exemplele muzicale ca să știm pe care vrem să le ascultăm când. Let's try number 2. Hai să vedem numărul 2. Here's another sample of Baroque music. Încă un exemplu a muzicii baroce. This is by Vivaldi. It's Italian Baroque. Aceasta este scrisă de Vivaldi, deci un baroc italian. I think most of you have heard it. It's talking about the springtime. Cred că majoritatea dintre dumneavoastră ați ascultat Primăvara din anotimpurile de Vivaldi. Yeah, that's it. Listen to the innocence of it. Hai să vedem inocența acestei muzici. It's so refreshingly innocent. Așa de încântător și de înviorător scrisă. Asta e Windows, nu e Vivaldi. It's Bill Gates. Again, I mentioned that in that time the composers wrote about things like the springtime. Beethoven wrote, yeah, go ahead. În acele vremuri, compozitori cântau despre lucruri cum ar fi primăvara și despre... Beethoven wrote a symphony called the Pastoral Symphony. Beethoven a scris o sinfonie pe care a numit-o Pastorala. Now that's not the Baroque, that's the classical era, but aceea nu este din epoca barocă, ci din cea clasică, dar it shows what was in their minds. Arată ce era în mintea lor. So innocent, they appreciated the beauty of God's creation. Deci, așa inocent, apreciau frumusețea creației lui Dumnezeu. So if the spring went away, we'll look for the next era.
O să vedem cum e cu Vivaldi imediat, să mergem puțin, să aruncăm o privire asupra epocii clasice. This is the classical era. Aceasta este era sau epoca clasică. If we can try number 8 there, if it's working, if it's not. Oh, okay, sorry. Now, the classical era, I think we are all familiar with Mozart and Haydn, the creation. Din epoca clasică, cu toții ne aducem aminte despre Mozart și despre Haydn. We mentioned already Beethoven and the Pastoral Symphony. Am menționat Beethoven și cu Sinfonia Pastorală. Now, Mendelssohn lived more in the Romantic era, but he wrote in a more of a classical style. Felix Mendelssohn a trăit în epoca romantică, dar a scris mai degrabă în stil clasic. I wanted to give a little bit of things about science here. Okay. When plants hear rock style music with a heavy beat, Aș vrea să ne aruncăm o privire asupra stilurilor muzicale. Când plantele sunt supuse unei muzici scrise și, cântate în stil rock, research shows that it does not do well for them. cercetările au dovedit că plantelor nu le merge bine. There have been studies where it actually killed them. Sunt studii care au dovedit că plantele supuse rockului mor. With all other factors the same, the sun and the water and everything. Cu toți ceilalți factori la fel, cu lumina, cu apa. But plants that hear classical music, they actually grow faster. Dimpotrivă, plante supuse muzicii clasice cresc mai repede. They lean toward the speaker that's playing classical music, just like they would to the sun. Ele se înclină către sursa, către difuzorul din care li se cântă, așa cum se întoarce floarea sarului către soare. You might have heard of the Mozart effect. Poate că ați auzit despre efectul Mozart. When you play Mozart music, Când cânti muzică de Mozart, for students it affects their school performance, it helps them study better. elevilor, studenților, s-a dovedit că le cresc capacitățile de concentrare, nivelul de rezultate școlare este mai bun. It even helps some types of epilepsy. Și în anumite cazuri s-a dovedit că tratează acest tip de muzică epilepsia. Is something working? Okay, since we're almost out of time, basically, Aproape expiră timpul nostru. let's finish with number 8 there. Haideți să ascultăm exemplul 8 de muzică. This is Mendelssohn. Să vedem Mendelssohn. Now, Mendelssohn was Jewish and he converted to Christianity. Mendelssohn era evreu și s-a convertit la creștinism. And I believe it was because of the climate in which he was living. Și eu cred că aceasta s-a întâmplat datorită climatului, atmosferei în care el trăia. Bible societies were springing up everywhere. Societăți biblice apăreau peste tot. And the whole culture was affected by it. Și întreaga cultură a fost afectată de această răspândire a Bibliei. Got it? That's not number 8, I don't think. 8. You want me to sing it for you? I don't sing very well, though. Is that what it is? O părere tehnică, nu că nu se prea împacă Well, you know what? Macintosh cu Windows. There it is. How does that make you S-a feel? împăcat. Victorious. Așa, victorios. And you know what? Știți, Mendelssohn felt so victorious Mendelssohn se simțea atât de biruitor that the next symphony after this one că următoarea sinfonie după aceasta
was about the Protestant Reformation. a fost despre reforma protestantă And by God's grace, și despre harul lui Dumnezeu. we will play it this weekend. Zice, prin harul lui Dumnezeu vom cânta asta în sfârșitul acestei săptămâni. So let's practice well and keep Brother Isaac happy. Deci o să avem ocazia să cântăm, să repetăm asta cu fratele Isaac. And especially God. Și mulțumim lui Dumnezeu, pentru el dedicăm. Let's pray. Să ne rugăm. Our Father which art in heaven, Tatăl nostru care ești în ceruri, we thank you so much that you make music that's good for us. îți mulțumim atât de mult pentru că ai făcut o muzică bună pentru noi. We just thank you for this wonderful gift you've given us. Mulțumim pentru acest minunat dar pe care ni l-ai dăruit. And help us to be affected by the Protestant Reformation. Ajută-ne, Doamne, să ne lăsăm pătrunși și afectați de această reformă protestantă. And the great reformation you want for us in this day. Și această mare reformă pe care Tu o aștepți de la noi în zilele noastre. You want us to overcome the sins of Babylon. Tu vrei să biruim păcatele Babilonului, To get victory over the carnal nature. să câștigăm biruința asupra firii pământești. Because you have told us, blessed are the pure in heart, Pentru că ne-ai spus, binecuvântați cei curați cu inima, for they shall see God. pentru că ei vor vedea pe Dumnezeu. And we need to see God. Vrem, Doamne, avem nevoie să-L vedem pe Dumnezeu. So cleanse us from our sins Așa că te rugăm, curățe-ne de păcatele noastre and help us to live as if in His presence. și ajută-ne să trăim în prezența Lui. That we then shall live as ones that have been forgiven. Și apoi să putem trăi ca cel căruia păcatele sunt iertate. That have learned compassion. Și ca cel care a învățat compasiunea, That have learned to walk with God, care a învățat să umble cu Dumnezeu, as Enoch did. așa cum Enoch a făcut. In Jesus' name, În numele Domnului Iisus te rugăm. amen. Amin. Okay, let's go to our classes, theoretical classes until 11:30. 12:30.